Bun găsit tuturor la filmările dedicate dragostei. Au început cei 11 ani maestri odată cu anul 2022 și atunci, pentru că vorbim de ani maestri, e bine să avem în arsenalul nostru toate informațiile necesare care ne pot ajuta să evoluăm. De aia sunt ani maestri pentru evoluție, nu? Și m-am gândit să aduc din nou în atenția publicului, dat fiind că acest canal de astrologie urcă continuu, niște filmări de pe acest canal. Nu toată lumea știe că există aceste filmări, iată de ce le-am readus în atenția voastră, despre dragoste. Pentru că îmi propun ca de acum să dublez cantitatea de muncă, în sensul că va fi horoscopul zilei, dar încerc, pe cât se poate, pe cât este uman posibil, să aduc și filmări de pe canal, să fac alte filmări, astfel încât să aveți seara cu ce să vă delectați 10 minute, 15 minute și să primiți și informații care să vă ajute în viață, pentru că până la urmă scopul este despre a ne ajuta informațional. Și vreau să încep cu dragostea. Nu vreau să încep cu cum să luptăm, cum să evoluăm, cum să facem nu știu ce heirupuri extraordinare. Hai să vorbim despre dragoste și te invit să urmărești filmarea despre dragoste și triade. Va fi luat fiecare semn zodiacal în parte și analizat din perspectiva triadelor. Triadă ce înseamnă? Înseamnă grupare de trei semne zodiacale care împărtășesc aceeași vibrație. Avem triada de foc, compusă din berbec, leu, săgetător. Avem triada de pământ, compusă din taur, fecioară, capricorn. Avem triada de apă, compusă din rac, scorpion și pești. Avem triada de aer, compusă din gemeni, balanță și vărsător. Și fiecare din aceste triade are, bineînțeles, un anumit tipar comportamental, are, bineînțeles, o anumită atitudine și o anumită formă de a vedea viața și a experimenta viața. Iată de ce acum vom readuce în atenția publicului, a celor care mi urmăriți activitatea de mult timp și a celor care ați venit noi acum pe canal, bine ați venit pe canalul meu, voi readuce în atenție filmările despre compatibilitățile zodiilor în funcție de triadă și nicio grijă, mai există, urmează încă o serie în care vom vorbi despre compatibilitățile zodiilor. Deci cumulate veți avea o informație mult, mult mai amplă. Și acestea fiind spuse, te invit să urmărești filmarea despre această triadă și nu uita că între timp Alexandra Coman a mai făcut și alte lucruri, printre care a început o colaborare cu bilete.ro și pe bilete.ro, dacă intri și dai în câmpurile lor de căutare numele meu sau cuvântul webinar sau agenda anului, vei găsi toate informațiile de care ai nevoie cu produsele pe care le am expuse acolo. Și vă urez delectare plăcută, fie ca informația să ajungă la cei care trebuie. Iar dacă îți place ceea ce se întâmplă aici, nu uita să dai un subscribe sau abonează-te astfel încât vei fi notificat de fiecare dată când apare o nouă filmare. Dacă vrei să fii notificat de fiecare dată, nu uita să apeși și butonul și clopoțelul de lângă subscribe. Iar dacă îți place ce se întâmplă aici și ți-ai dori ca și prietenii tăi să ajungă la informațiile acestea, nu uita să dai un share. Și întotdeauna comentariile voastre sunt citite cu mult drag și multă atenție și în măsura timpului mai și răspund la ele. E foarte greu să răspunzi la sute de mesaje, dar vă asigur că seara am câte o oră dedicată lecturării mesajelor voastre. Vă mulțumesc! Să ne vedem cu bine și la alte filmări și bucurați-vă de această filmare. Bun găsit tuturor, sunt Alexandra Coman și astăzi voi vorbi despre compatibilitatea semnului zodiacal al peștilor cu semnele zodiacului. Pornim de la ideea că peștii sunt guvernați de planetele Jupiter, planeta norocului și a explorării și a curiozității și a nevoii de a
își extinde teritoriile pentru a vedea ce se află dincolo de ele, dar și de planeta Neptun, care este planeta intuiției, a clarviziunii și a sensibilității. Iată că avem un nativ, peștele, care este o combinație dintre dorința de a explora și nevoia de a se înconjura de lucruri frumoase, de a avea liniște, pace, sensibilitate și romantism. Dacă Jupiter, în săgetător, are tendința să exploreze teritorii, în pești, Jupiter vrea să exploreze mai degrabă emoții, sentimente și trăiri. Peștele nu se simte foarte confortabil în această societate care este din ce în ce mai materialistă și orientată pe a trăi lucruri, pe a simți lucruri din punct de vedere material. Peștele are nevoie de, așa cum am spus, de liniște, de zen, de pace, de echilibru și într-o societate în care totul se desfășoară cu foarte mare viteză și înconjurat de parteneri, de semne zodiacale care mai degrabă se mulează pe cât de repede rezolvăm un lucru și cât de repede ajungem în pat, peștele nu are cum să fie fericit. Și atunci e foarte greu pentru un pește să-și găsească cu adevărat partenerul care să-l înțeleagă și să-l sprijine. Încep cu combinațiile zodiacale, cele mai puțin reușite și recomandate pentru pești și urcăm gradat către combinații zodiacale cât de cât pozitive. Pentru că, repet, pentru pește este cel mai dificil lucru să-și găsească un partener care să-l completeze din toate punctele de vedere. Mergem mai departe către combinația dintre pești și semnele de aer, gemeni, balanță și vărsător. Râd, zic, acum mă gândeam, zic, să ne ajute Dumnezeu. Gemenii și pești în combinație. Aerul și apa. Aerul e peste tot. Știți că care este paradoxul? Apa are trei forme de agregare: lichidă, solidă și vapori. Și este un element din natură care e foarte greu de menținut într-o formă. El ia forma vasului în care e pusă apa, da, lichidul. Nu are propria sa formă. Culmea, gemenii nu sunt departe de această situație, pentru că ei sunt reprezentanți ai semnelor de aer. Aerul e peste tot, dar nu putem să spunem care e forma aerului, pentru că la fel ca și apa, ia forma vasului, volumului în care este pus. El se mulează. Și aici vorbim de shapeshifter, schimbătorii de formă. Sunteți atât de apropiați în structurile voastre alunecoase. Dar nu e jignire când spun alunecos. Alunecos înseamnă că ești un semn de apă, ești un semn de aer care așteaptă să se plieze pe reacțiile celorlalți. Dar treaba asta nu este înspre avantajul vostru, pentru că sunteți mult prea apropiați. Și atunci când sunteți apropiați în structură, ceea ce nu-ți place în tine, nu o să-ți placă nici în partenerul tău. Și fiind mult prea apropiați prin inconstanță, volatilitate emoțională, fluctuații emoționale duse la extreme, o să ajungeți să vă urâți într-un fel grandios pe parcurs. Da, împărțiți aceleași calități intelectuale, faceți conversație, sunteți buni la a comunica chestiuni generale, subiecte despre vreme, despre copii, despre ce gătim și unde călătorim. Dar când vine vorba de manifestări emoționale, geamănul este unul dintre cele mai raționale semne zodiacale, în timp ce peștii este un romantic fără vindecare și este unul dintre semnele cele mai emoționale. Atunci când vă îndrăgostiți, nu sunteți pe aceeași frecvență, și
Întotdeauna, ori geamănul este foarte îndrăgostit de pește și peștele îl ignoră pe geamăn, ori viceversa. Peștele e foarte atașat de geamăn și atras de geamăn, în timp ce geamănul îl ignoră pe pește. Cei doi devin candidații perfecți pentru un scenariu de dragoste neîmpărtășită. Și asta vă poate duce la o stare de presiune psihică foarte puternică și mai devreme sau mai târziu, unul sau altul va capota, veți ieși din poveste. Deci, pentru liniștea voastră, pentru sufletul vostru, stați departe unul de altul, pentru că o să vă alegeți cu foarte multe vânătăi din povestea asta. Peștii și balanța. Ei, aici avem puțin mai multă compatibilitate. Nu avem încredere, nu avem comunicare prea multă, dar... Uite că împărtășim anumite valori comune, peștii cu balanța. Peștii sunt atrași de estetismul balanței, de capacitatea de a-și controla emoțiile și capacitatea de a-și ține trăirile sub control. Un lucru pe care peștele l-a invidiat întotdeauna, el fiind atât de instabil emoțional și de fluctuant emoțional. Întotdeauna își caută parteneri care să fie un exemplu pentru el. Cu semnele de foc o cam dă în bară, pentru că sunt mult prea brutale. Gemenii, iarăși, sunt foarte complicați și volatili. Dar balanța pentru pește este un etalon. Cum reușește să se controleze, cum reușește să își țină emoțiile în mână, cu o mână de fier. Balanța e guvernată de Venus, planeta iubirii. Peștii guvernați de Neptun, planeta intuiției și a iubirii cristice. Le place la amândoi mâncarea, viața plăcută, nu sunt semnele cele mai active zodiacal, decât doar dacă viața vă pune în situația de a vă agita foarte mult, dar voi ca structură nu sunteți cele mai active semne. Și vă place liniștea, echilibru, la amândoi. Puteți să vă găsiți activități comune. Problema este că în timpul în care balanța se hotărăște dacă vrea să facă ceva sau nu, peștii o să-și schimbe gândul și intenția de cel puțin 5 ori. Și asta nu e foarte bună pentru relație. Trebuie să vă găsiți amândoi resursele necesare să rămâneți fideli deciziilor inițiale, nu să vă răzgândiți, pentru că ambele semne aveți această calitate de ne răzgândim, ne schimbăm, ne mutăm de pe un picior pe altul până ne hotărâm. Dar, ca și cuplu, vă simțiți atrași unul de altul, balanța va admira întotdeauna emoțiile peștelui. Balanța nu este un semn emoțional, le va admira, cu condiția ca peștele să nu se transforme într-un plângăcios manipulator. Iar peștele va admira întotdeauna controlul și eleganța balanței, cu condiția ca din când în când balanța să își mai aplece atenția și asupra partenerului său pește. Deci e o compatibilitate onorabilă aici între cele două semne zodiacale. Peștii cu vărsătorul. Din nou avem o zonă de echilibru, pentru că vărsătorul este un mare iubitor de libertate, dar și de schimbare. Iar peștii adoră schimbarea, ei vor să învețe prin schimbare. Iar interesele lor de multe ori pot fi comune în ceea ce privește activitățile sociale pe care le fac. Iar dacă
Peștele și vărsătorul sunt dispuși să facă niște compromisuri. Relația poate funcționa foarte bine. În ce sens? Vărsătorul să mai renunțe la nevoia sa de libertate constantă, pentru că are această abilitate, are dorința de libertate continuă, să nu dau nicio explicație, lasă că dacă ești în criză îți trece. În timp ce peștele are nevoie de senzația de apartenență la trib, da, ești alături de mine, mă susții, mă sprijini, ești aici când am nevoie să plâng și să îmi ștergi lacrimioarele. Dacă vărsătorul face un efort mai mare să-i acorde atenția sa peștelui, peștele devine extrem de loial și prezent în relație și o să fie foarte, întotdeauna o să fie ultra super dornic să își ajute partenerul. Vărsătorul e atras de tehnologie. Peștii sunt atrași întotdeauna de orice este act artistic. Iar tehnologia în anumite zone ale creativității este un act artistic. E foarte important să vă găsiți hobby-uri comune și este foarte important pentru buna funcționalitate a acestui cuplu să vă oferiți unul altuia suficient spațiu de manifestare. Peștele trebuie să înțeleagă că vărsătorul din când în când are nevoie de spațiul și teritoriul lui. Vărsătorul trebuie să înțeleagă că peștele are nevoie de zona emoțională și dacă îi le asigură, relația chiar poate funcționa foarte bine și știți ce puteți face? Cu intuiția peștilor și abilitatea vărsătorului de a comunica și de a vorbi cu oamenii, puteți face o combinație foarte bună pe a clădi, a face bani. Am întâlnit foarte multe cupluri formate din vărsător și pești care au făcut bani mulți prin această capacitate de a se uni amândoi în relație și de a-și aduce punctele forte în discuție, comunicare, interacțiune cu ceilalți, abilitate de negociator. Numele meu este Mihai și sunt managerul proiectului Alexandra Coman. Aș vrea să vă răpesc câteva minute să vă pot arăta cum sau să vă pot ghida în cum se face o cumpărătură online de pe bilete.ro. În momentul acesta o să vedeți site-ul. Primul lucru care trebuie făcut este să vă logați. Normal, eu mi-am făcut un login, deci este foarte simplu pentru mine. După care, în evenimente, căutăm ce ne interesează. În acest caz, Alexandra Coman. Vom găsi horoscopul tradetaliat, este ce căutăm. Ne vom uita în partea dreaptă să fie luna decembrie, luna în curs, luna care doriți să o cumpărați. Intrăm pe bilete, alegem zodia. În cazul meu este zodia leu un bilet. Pentru cine va dori să rezerve mai multe zodii, vor putea alege câte un bilet din fiecare. Mai apoi, datele de cumpărător, foarte important dacă dorește cineva să ca site-ul să-i rețină datele pentru cumpărături viitoare sau dacă vrea factură pe persoană juridică. Bun, continuăm. Iar în acest moment îmi va apărea prețul final. Trebuie să confirmăm că avem peste 16 ani și dacă se amână evenimentul, cum se vor face comunicările să vă primiți banii înapoi. Nu sunteți obligați să dați click pe marketing și publicitate, da? Deci datele dumneavoastră personale nu vor fi folosite niciun fel dacă nu dați click pe ăsta. Plasează comanda. În secunda aceasta vom fi redirecționați către site-ul de plătit, unde va trebui să ne băgăm cardul și așa mai departe. Accepți de termenii și condițiile, plătește. Am primit două notificări. Foarte bine, mersi. După cum observați,
comanda numărul 3410 și așa mai departe a fost plasată cu succes. În momentul ăsta, dacă eu intru la mine în mail, va trebui să am deja în inbox bilete.ro. Aici intrăm pe acest mail și ne uităm, clic pe fiecare dintre link-uri pentru a vă putea printa biletele virtuale. Vă dați seama, nu aveți nimic de printat, dar dacă mergeți pe link, iar apoi leu decembrie în cazul meu, veți putea avea acces la horoscopul pe care l-ați plătit. Cam atât este cu bilete.ro. Dacă veți avea întrebări sau dacă, nu știu, aveți nelămuriri, puteți să ne scrieți în comentarii. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și să ne auzim numai de bine. La revedere!